Bună, guys! Astăzi facem un videoclip de Infinite Flight cu un Boeing 747-400. Puteți să vă uitați la videoclipurile mele, că am mai făcut videoclipuri. Da. Deci o să călătorim undeva. Deci veniți cu mine ca să călătorim undeva. Nu știu unde. Bag așa. Pregătim flexurile. Ok, s-a băgat. S-a pregătit totul. Bun. Începem să decolăm. În 3, 2, 1 și... Am început să decolăm. Da. Dacă se vede vechi, înăuntru un Boeing 747. V1 Robin. Mă scuzați pentru aia. Și am decolat. Queen of Skies has take off. Flexurile înapoi. Ziceți-mi dacă fac corect cu flexurile, că eu nu știu dacă fac bine. Ok. Opa! Oh, yo. Bank angle. Bank angle. Bank angle. Bank angle. Bank angle. Bank angle. Wow! Puteți să faceți poze pentru profilul vostru dacă vreți. Ia, prima poză puteți să o faceți. Ați făcut poză? Ok, hai. A doilea poză pentru profilul vostru. Așa. Următoarea poză. Ok, acum următoarea e așa, dacă vreți. Atât. Nu mai știu cum să... Da. Terrain. Pull up. Terrain. Sper că am auzit. Bank angle. Bă, dar eu vreau să recreez un accident. Cred că voi știți accidentul care o să-l fac. Îl bag pe ăsta. Ok. O să fie cam greu să fac.
Boom, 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 boom. Infinite Fly, dacă vezi asta, eu sunt un fan de voi. Îmi place Infinite Fly. If you can see, if you're seeing this right now, I'm a big fan of you because I love this game. Oh shit. Hai să recreez accidentul. 250 knots. My goodness. Oh my god, ce scary e. Oh my god. What the fuck? Bă, stai. What the fuck? Bă! Bă. My god! Bă, eu sper că să bagă și camera asta pe Boeing. Bă, mie îmi place rău asta, bă. Mamă, cât de frumoasă e. Opa. Mamma mia. Am recreat accidentul. Bă, mai vreau să-l recreez. What do we do? I know, I got this. Just be careful. Nu e așa. Nu. Oh my goodness, ce prost sunt. Îmi cer scuze că am înjurat. Fuck. Pot să fac asta. Pot să fac. Nu pot să fac. Oh my god. Oh my god. Vai! Vai, mini Chaico.
și... What the f... Eu sunt un bebe micuț. Sunt un bebe hamster. Sunt un bebe hamster. Bebe hamster. A, face stol. Ok, hai să fac o leacă un landing. Nu, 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 nu. Nu, Ryanair! Te rog, nu Ryanair. Nu. Pull up, pull up, pull up. Bum, boclat. Oh, mai face și el alarmă aici. BANG! Scuze pentru jumpscare. Bombă clat! Oh shit! Oh shit! Oh my god! Oh my god! Sper că vă lasă să comentați. Oh my god! Yes! Da. Facem cu un alt avion.